Suntem astăzi la domnul profesor Colcea, care ne-a primit în frumoasa dumnealui curte. Și aici, printre plante și în mijlocul naturii, o să vorbim astăzi despre cannabis medicinal. Și am să vă întreb, domnule profesor, care este distinția dintre cânepă și cannabis și care este utilitatea medicinală a cannabisului? Problema este foarte complexă și foarte vastă, pentru că ne duce în zorii istoriei. Totdeauna, din ce se știe din studiile vechi și din studiile triburilor primitive care au mai rămas, oamenii au folosit la anumite ritualuri, în anumite contexte, anumite substanțe care să-i ducă într-o anumită stare. De exemplu, cannabisul este una dintre aceste stări la care se duceau, unii ajungeau la stări de supraconștiență, alții ajungeau să nebunească. Deci la noi, de exemplu, în cultura noastră, se folosea Manita muscaria, pe care o foloseau dacii, când făceau anumite ritualuri. Datura nu prea, datura stramonium, îi folosea mai mult pentru vindecarea anumitor boli foarte grave, de pildă cum ar fi schizofrenia. Problema este că orice substanță care e naturală, la cele artificiale nu se întâmplă aceeași treabă, și care are o reacție puternică în organism, mimează ceva pe care organismul îl produce. De exemplu, alcoolul. Alcoolul este produs de către organism. În momentul în care un om este foarte obosit, el produce alcool, are, fără să ajungă în comă alcoolică, dar organismul îi produce alcool pentru a putea să mai extragă un pic de energie din grăsimi. Opioidele se folosesc de asemenea, dar în anumite situații, de pildă opiul homeopatic, este utilizat ca să scoți oamenii din comă, din comă profundă. Între partea medicinală și partea abuzivă e o distanță psihologică. Una este momentul în care tu tratezi o problemă, o boală cu o opioidă, și alta este când intri într-un regim de dependență și îți distrugi absolut toate posibilitățile de echilibrare personală. Despre datura. Datura era folosită la noi foarte frecvent, în cantități extrem de reduse, pentru epilepsie, pentru tratarea epilepsiei timpurii și venile. Și cu rezultate bune, oprea centrele epileptice. Adevărul e că noi nu putem să procesăm problema și să-i dăm un verdict direct, cât timp nu cunoaștem foarte bine toate mecanismele chimice și biologice care acționează. Iar astea sunt diverse de la caz la caz. Sunt oameni care s-au vindecat brusc de o boală îngrozitoare cu niște veninuri. Uh-huh. În general, toate aceste substanțe sunt proteine. Proteinele au informații. Cine zice că mănâncă proteine ca să devină musculos, îmi pare rău, dar e prost. Pentru că o proteină este o carte de instrucțiuni. Modul în care este o proteină, care ea de fapt este o structură moleculară foarte îndoită, este pliată în mai multe feluri, ne dă diferite tipuri de informații, care pot fi extrem de complexe. Noi nu avem încă o imagine foarte limpede, pentru că, indiferent că studiem, organismul este de o vastitate colosală, câte programe și informații și seturi de programe poate să conțină o proteină. Modul în care acționează o substanță, oricare ar fi, inclusiv cannabisul, e
încă o mare, mare necunoscută din cauza complexității. Noi trebuie să înțelegem că la fiecare nivel de informație am coborât o granulație mai mică, descoperim alte proprietăți. Ele sunt însă corelate în permanență. Nenorocirea este atunci când tu nu știi ce faci, faci fără să știi ce faci, pentru că așa scrie pe o rețetă și așa e în tradiție, și intri cu barda în mecanismele fine pe care le distrugi. Acum, tratamentele pentru cancere date cu proteine, cu veninuri, care sunt tot proteine, dar sunt niște veninuri într-o anumită proporție, în anumită situație, într-o anumită diluție, care pot acționa. Pentru că vă dau un exemplu simplu. Nerve Growth Factor este o proteină care face să crească nervi. Bun. Dacă ne ducem de proteină, dacă ai o cantitate prea mare de NGF, de Nerve Growth Factor, nervii aia cresc în tine ca o rețea uriașă și se strangulează, se termină toată energia. Pierzi echilibrul. Dacă ne uităm la alte proteine, sunt proteine absolut destructive. Proteina care se extrage din anumite scoici sau pești sau poate conține atât de mult venin încât să omoare la 1 mg, să omoare 1000 de oameni. Pentru că blochează canalele de potasiu. Modul de acțiune a unei substanțe asupra organismului este extrem, extrem de complex. Ne uităm mai jos, dăm de glicoproteine. Ca să vorbesc despre cannabis fără să am toate detaliile, toate informațiile, este absurd. Și dacă le am, tot e foarte dificil. Vă dau un exemplu. Acum toată lumea se luptă cu COVID-ul. Virusul COVID are niște terminații, niște antene, care sunt glicoproteine, sunt lectine. Lectinele au o specificitate de membrană absolut extraordinară. Deci acest COVID se duce numai la anumite țesuturi pe care le cunoaște. Dacă nu le cunoaște, nu are cheia ca să pătrundă înăuntru. Dacă le cunoaște, deschide portița și intră altă glicoproteină de pe niște terminații mai micuțe, care forțează ca să intre și ADN-ul în interior. Deci, în această problemă a limbajului chimic și biochimic și organic, complexitatea este atât de incredibil de uriașă, încât toată știința medicală actuală, de exemplu, care încearcă să termine cu COVID-ul, nu face față. De ce? Pentru că e un dialog. E un dialog între substanță și celulă. Când intră în celulă, ADN-ul de la COVID se replică în celulă, dar se și diferențiază. Îți intră un virus, iese un alt virus. Deci nu poți să-i faci vaccinuri, pentru că el este extraordinar de maleabil, se adaptează la noi situații. Ca să intrăm în problemă până la capăt, e fascinant, dar trebuie să lărgim orizontul. Noi nu știm, de exemplu, de ce ne place să mâncăm, știu și o morcovi. Ne place la gust, dar noi nu diferențiem gusturile. Pentru noi dulce înseamnă și o sare de plumb, înseamnă și zahărul, amândouă făcând rău organismul, înseamnă și mierea care face bine. Ok? Deci, n-avem instrumentele destul de fine ca să ajungem la înțelegerea acestei complexități și din cauza asta noi distrugem natura pentru că nu înțelegem. Dar speciile din natură au enorm de mare specificitate. Deci momentul în care două specii interacționează, ele comunică prin limbaj chimic.
limbajul chimic este încă în cercetare, fiind încă indeșifrabil complet. Te duci mai jos, dai de limbajul genetic, care este și mai complex și mai indeșifrabil. Oricum, avem acum o problemă mare care ține de capacitatea noastră de gândire complexă. Capacitatea de gândire complexă e foarte redusă pentru că n-am antrenat-o. De-aia nici nu înțelegem mare lucru și luăm decizii greșite. Ne grăbim pentru că gândim simplist. Trec la gândirea simplistă. Mă uit la China. China a reușit să scape de COVID, dar ea a omorât înainte toți opiomanii până în anii 50. I-a strâns și a împușcat. A dispărut opiomania din China. Bun, a fost o chestie definitivă. Poate că acei opiomani ar fi gândit altfel, dar poate că ar fi gândit greșit. Oricum, a scos o populație care a devenit mult mai obedientă. Una. A doua. Acum, cu COVID-ul, a fost atât de eficient încât au putut să oprească pandemia, să câștige și foarte mulți bani pe frica altora, dar are o mare problemă cu hrana. Ei sunt foarte mulți, n-au cu ce să-i hrănească. Și măsurile pe care le iau acum sunt tot pe plan financiar, nu pe plan ecologic. Au cumpărat o mare parte din Africa ca să aibă pământuri, terenuri, resurse, etc., etc. Africa e practic cumpărată de China. Dar în momentul actual, Africa este consumată de nori de lăcuste. Nori uriași de lăcuste care au ajuns și în Asia, și care o să creeze criza foamei, pentru că pe unde trec norurile alea de miliarde și miliarde de lăcuste, rămâne pământul gol. Bun. Iar iau criza foamei. Și nu fac nimic ca să scape de norul de lăcuste, nici nu știu ce ar putea face, pentru că au gândit numai pe dezvoltare economică și pe bani, și pe bani, și pe bani, și pe bani, și pe bani. Vedeți, te uiți oriunde. De ce se droghează oamenii? De disperare. Ei consideră că mai câștigă așa un moment de efuziune, de înțelegere, de inspirație, în clipa în care mintea lor se duce în alte direcții. În momentul în care tu nu vezi acest lucru, atunci poți să spui problema. Poți să oprești pe oameni să fie disperați? Poți să îi transformi pe oameni în niște ființe angelice, pentru că sunt perfect, dar absolut perfect orientați și echilibrați? Sau toată economia și toată conducerea lumii este bazată pe frică și pe disperare? Vedeți, acum, problemele sunt foarte complexe. Deci, ca să spun eu acum că planta este bună și că planta aia nu e bună, este absurd. Cu COVID-ul, hidroxiclorochina, care se scoate din Artemisia annua, care e și la noi, avem diverse specii de Artemisia, plecând de la pelin și mergând la altele. E, într-adevăr, vindecă parțial COVID-ul, dar creează niște probleme îngrozitoare pe bani și dureri pentru bolnav uluitor. Cum punem noi în balanță? Problemele astea sunt multidimensionale. Apeși pe una, ridici pe alta. N-ai cum să le cântărești pur și simplu. Ești de acord cu, nu ești de acord cu. Acordul sau dezacordul tău nu fac doi bani. Nu îi fac nimic, nu influențează nimic cum trebuie. Gândiți-vă bine la cei care fac legi. Una e să semnezi o lege, să o votezi, alta e să înțelegi efectele. Ar trebui pur și simplu să stai să te gândești la efectele secundare, terțiare, colaterale. În momentul în care te apuci de o treabă, tu ești responsabil pentru viitor, ce se va întâmpla plecând de la acea lege. Bun? Și atunci apar alte probleme. Sunt competenți, suficient de competenți pe problemă cei care semnează?
sau au fost strânși la întâmplare și își dau cu presupus. A fost până acum vreun test de inteligență deosebită, de cunoaștere, de cultură, care să arată capacitatea de a înțelege problemele la legislativ sau la executiv? Sau, neexistând filtrul acesta, au venit oameni care aveau doar experiența proprie și compară totul cu experiența lor proprie, care s-ar putea să nu mai fie relevant, mai ales în condiții de criză. Noi suntem acum, în perioada asta, obligați să gândim complex și profund. Nu mai putem pur și simplu să ridicăm mâna, să aplaudăm, da? Nu e o pilulă. Nu te duci să iei o pilulă și te vindeci. Pilula nu te vindecă. Bun? Te condiționează. Să mai iei încă una și încă una și încă una. Dar este adevărat faptul că în cantități, proporții și cu specificații foarte clare, unele droguri naturale ajută, cele sintetice distrug. Dar eu nu pot să compar, de pildă, drogul natural care a apărut dintr-o ciupercă și care a fost luat în mod ritual ca să creeze o viziune care s-a dovedit a fi corectă până la ultimul detaliu. Da? Și care este luată de două ori pe an cu un narcoman care caută să-și provoace singur tot de stări și care își ruinează organismul, el nu mai având reacție normală când primește un drog. Se obișnuiește organismul și nu mai răspunde. Vă place cafeaua? O mai beau din când în când. Bun. E, toată lumea o să mă contrazic aici, de asta n-are nicio importanță. Cofeina, nicotina și foarte multe alte substanțe care creează excitații neuronale mimează anumiți neurohormoni, ca dopa, dopamina, etc., etc. Și atunci organismul tău ia o minciune de un adevăr. Mai bezi câte un păhăruț de alcool? Da, din timp în timp. Dar de alcoolul, alcoolul rafinat făcut în fabrici, nu e același ca alcoolul făcut din fructe și niciunul nu este același ca alcoolul produs de organism. Din punct de vedere steric, au alte componente, alte formule, arată complet altfel. Informația pe care ei o transmit, toate aceste molecule, informația pe care le transmit e diferită. Și atunci tu înșeli propriul organism. Îl faci să o ia pe cărări greșite. Poți să-l îmbolnăvești sau poți să vindeci, este absolut aleatoriu. De acord. Eu n-am decât o concluzie la întrebarea asta. Ar fi nevoie de studii mult mai profunde ca să luăm o decizie în orice domeniu. De la sănătate, de la consumul de hrană. Vedem ce se întâmplă cu hrana modificată genetic. La ce duce? Cum poți să crezi autism la copii din cauza glifosatului, care este un pesticid care a fost folosit la hrana modificată genetic? E un lanț complex de implicații. Cum poți să continui așa ceva? Asta e altă problemă. Cât de mult înseamnă business-ul în momentul în care pui condiția umană în față, degradarea mediului în față, degradarea spiritului, degradarea valorilor umane, degradarea umană. Poți să faci un business pe așa ceva? Aș vrea doar să vă întreb, apropo de concluzia dumneavoastră, sunt țări care au mers un pic mai departe cu studiul acestei plante și sunt unele care deja au tradiție în studierea plantei. Noi încă ne aflăm în etapa în care discutăm despre
aprobarea unor studii. Adică suntem... E considerat, marihuana este considerat un drog slab. În România se pare că nu. România nu. În America e acceptat pentru că dacă nu au marihuana, aia fumează altceva. Uh-huh. Betelul este considerat un drog foarte slab în India și în sudul Asiei. Oamenii care mănâncă betel nu mai simt supărare, de exemplu. Sunt mai veseli, mai optimiști, muncesc mai mult, mai bine, li se pare viața mai frumoasă. Dar e tot un drog. Oamenii s-au învățat cu drogurile din timpuri foarte, foarte vechi și nici măcar nu-și dau seama că zahărul, de exemplu, este un drog. Tot ce te condiționează e un drog. Da? Noi nu mai avem acum sentimentul independenței organismului care se poate dezvolta liber și complex pentru că ne-am învățat să mâncăm mizerii, să luăm mizerii, să trăim cu mizerii. Și ne mirăm că nu facem față și nu ne folosim potențialul până la capăt. Bun. Dar violența este un drog. Violența este un drog. Eu provoci când ai foarte multă adrenalină în tine. Adrenalina este produsă și la nivelul amigdalei, lobul amigdalian, și de către suprarenale. Deci, tensiunea, dorința de acțiune, de răzbunare, mai departe, care merg cu adrenalină, cu furie, sexualitate, e acum, nu mai spun că e naturală, este genetic imprimată. Această coabitare cu substanțele pe care organismul altfel le produce, dacă nu le produce, tu n-ai învățat să te stăpânești. Ai nevoie de acțiune, acționezi și atunci te lași purtat de furie, de mânie, de nebunie. Sunt grade și grade. Deci, normal, ar trebui să înveți să ai autocontrol. Dar asta nu te învață nimeni, să ai autocontrol. Ar trebui să înveți să pătrunzi adânc în problemă. Asta nu te îndeamnă, nimeni nu te învață, îți dă o notă dacă ai răspuns frumos și dacă ai spus aceleași cuvinte pe care le-ai auzit. Da, în privința comunității medicale, credeți că e necesară o reîntoarcere și a dumnealor? Către natură, direct. Da. Organismul nostru a fost creat de natură, a fost obișnuit cu substanțele din natură. El interacționează cu natura, de există și plante medicinale. De aia speciile între ele își oferă sprijin ca să se poată însănătoși. Nu vă închipuiți cât de complexă este toată povestea asta ecosistemică. Dacă nu o facem, înseamnă că noi ne depărtăm de natură, o ignorăm sau o distrugem. Asta facem în clipa de față, iar natura este mult mai inteligentă decât oamenii. Oamenii sunt acum la începutul existenței lor ca specie, cu inteligență limitată, iar pentru ei a fi deștept nu la fel ca a fi inteligent. Da? Înțeleg ceva, dar nu sunt deșteptați. N-au înțelegerea globală, nu văd sensurile. Și merg după rețete. Când merg după rețete, devin nu numai limitați, dar devin și sclavi. Deci trebuie pastila, trebuie pilula. Și șablonizați, uite ca așa. Nu există o pilulă a inteligenței. Nu există șablonizați, exact așa este. Nu există o pilulă a fericirii. Fericirea este o stare de spirit pe care tu o ai în clipa în care ajungi la limita descoperirii Universului. Bun? Când intrăm pe dimensiunile profunde ale existenței, atunci ne descoperim și pe noi. Că noi nu suntem ceea ce părem. Noi ne îngropăm în fiecare zi
ne îngropăm abilitățile și capacitățile ca să fim ca ceilalți. Și tot pentru că ai copil mic, gândește-te cât de mult îl iubești, cât de mult te va iubi el, cât timp va dura această iubire, că la următoarea sarcină o să uiți de el și o să duci la următorul copil. Cât de mare va fi drama lui. Da? Dar dacă înveți să-l simți de acum, fără să-i mănânci libertatea, fără să-l sufoci, fără să iei orizontul, fiind discretă, s-ar putea că el să iasă un om extraordinar. Doamne ajută! Doamne ajută! Poate că aș mai vrea doar să adaug, apropo de ce mi-a spus și de comunitatea medicală, există un discurs în România în privința acceptării propunerii legislative în privința cannabisului medicinal, dar sunt foarte mulți care susțin doar compusul sintetic, invocând că doar ceea ce este făcut într-un laborator științific și analizat ar putea să fie mai bun decât planta în sine. Și aici taberele se împart. Eu sunt adepta celeia naturale. Însă aș vrea să vă întreb și opinia voastră. Opinia mea, dacă stai și studiezi o moleculă, o proteină anume, să spunem, de insulină, insulina are două emisfere formate fiecare din trei lobi cu un atom metalic în mijloc, ceea ce înseamnă că are șase programe, fiecare în câte un lob ăsta, șase programe de acțiune prin care poate acționa asupra celulei ca să o armonizeze. Asta este cea naturală, insulina naturală. Insulina artificială nu are șase, are unul. Are prea puține informații ca să dea șanse organismului să se echilibreze. În momentul în care îl iei și îi faci insulină, tu îl obligi pe organismul tău propriu să meargă pe calea scurtă. Deci nu mai așteaptă să-i dai, nu mai face el eforturi să-și autogestioneze propriile probleme și să rezolve diferențele. Vezi, pierde independența, devii dependent. Asta este o chestie pe Big Pharma. Dependența înseamnă că vei cumpăra în permanență până la moarte medicamentul care e sintetic. Cum? Sectorul medical depinde de sectorul farmaceutic. El fiind prost finanțat, în general prost finanțat. Studiile. Și cum studiile sunt plătite tot de Big Pharma, toate studiile sunt plătite, nu plătește guvernul. Plătesc companiile care sunt direct interesate. Aici este marea problemă. A doua, cum absolut toate tehnicile medicale se bazează pe proceduri clare, fixe, unde n-ai voie să faci altfel decât scrie în procedură, că intri pe malpraxis. Libertățile medicului de a acționa corect în privința bolnavului, limitele sunt foarte mari. Oricând poate fi acuzat că cineva a pățit ceva, pentru că n-a urmat procedura. Dar asta închide și toate căile de a putea rezolva problemele, pentru că sunt foarte multe proceduri absolut greșite și care sunt menținute prin tradiție. Și de a trata individual pacientul, nu? Da. Acum, între medicina homeopatică și medicina alopată, homeopatia mergând pe tratarea individuală de caracteristici individuale, alopatia mergând pe tratarea la întâmplare, după aceeași procedură, eu totdeauna dau mai mare credit homeopatiei, pentru că ea ia în considerație multe caracteristici. Multe, multe caracteristici și creează un profil mai adecvat. Dacă ne uităm acum și cu COVID-ul, mă uit la evoluția Indiei.
India folosește homeopatia în permanență. E țara homeopată prin excelență. Cum a fost în India, că nu era niciun caz, cum era în China, când era o vârf de sarcină. Noi trebuie să revizuim procedurile medicale, studiile medicale, dacă nu vrem să ne frigem, pentru că, exact cum am înțeles, problemele sunt complexe. Și unele variabile care par foarte mici, mărunte și fără nicio semnificație, pot deveni extraordinar de mari și de importante. Apropo de COVID, un virus mic care a pus toată lumea pe butuci. Și din care a ieșit o singur lucru bun. A început să se recupereze echilibrul mediului. Deci nu mărimea contează, informația contează. Apropo de medicina alopată, care se dă aceeași pastilă pentru toată lumea care are aceeași afecțiune. Sigur. În cazul cancerului, de exemplu, eu vă zic experiența aceea cu mama. Am observat pacienți care foloseau o anumită dozare, la mama a fost o altă dozare, adică e, de acolo e și dificultatea, pentru că dacă nu ne vor Sigur. Lăsa să Dar uite-te administra... un pic, uite-te un pic la modul în care se intră la facultatea de medicină. Nici nu are sens. Nu are sens să discutăm. Nu e nimeni selectat pentru abilitățile de înțelegere, de analizare, ci doar pe memorare. De ce mie teamă este că, apropo de ce ați zis, de frica cu care mi se inoculează, sunt foarte mulți aceia care studiază medicina și care deprind frica din facultate și o transmit pacientului spunându-i că dacă nu vor lua nu știu ce tratament, medicament sau vaccin, li se va întâmpla una și alta. Se va întâmpla ceva grav. Și în privința unei mame care de-abia își crește copilul, vă spun fricile cu care mă confrunt și eu auzind alte mame. Noi suntem persoane psihosomatice. Corect. Psihicul influențează extraordinar de mult soma. Fizicul. Și este tot legată de ceea ce trăim acum, COVID-ul care s-a amplificat și pe frica generată foarte mult. Oh, categoric. Iar mortalitatea dată de frică e cel puțin jumătate din mortalitatea dată de virus. Poate nu v-aș întreba, cum a spus Daniu, dacă recomandați sau nu, dar încurajați măcar ca România să intre într-o stare de normalitate vis-a-vis de celelalte state care au încurajat studiul, cercetarea. Categoric și fără discuție încurajez starea de normalitate, pentru că acum România a intrat pe sindromul Stockholm. Adică le-a plăcut foarte mult la unii conducători să țină în mână un popor întreg fără să se miște, să-i facă să stea drepți, să nu iasă din cadru. Le-a plăcut foarte tare. Asta e paranoie curată și paranoia la nivel de vârf e foarte, foarte, foarte frecventă. La care tip de vârf? La militar și la politicieni. Iar aici îmi asum orice, toată responsabilitatea. Toate studiile medicale arată riscul dezechilibrului mental din cauza extraordinar de mari responsabilități pe care au militare și politicienii, care la un moment dat se cred zei, deviază și creează probleme incredibil de mari. Putem vedea asta în toată lumea, oriunde ne-am uitat. E aceeași problemă. Bun, dacă gândim simplist, mergem la vot, alegem pe cineva, nu ne uităm dacă rezistă la solicitări. Dacă are competența, dacă are echipa, dacă are cunoștințele, dacă are viziunea. Sistemul în sine este învechit. Sistemul în sine nu face față la problemele complexe. Noi acum am intrat într-o perioadă de probleme extrem de complexe. Avem criza sănătății, vom avea criza hranei. Da? Se topesc ghețarii. Da? Din cauza încălzirii globale. Vom avea inundații, criza emigrării, crizele economice care îți vor ține lanț. Nu le poți trata cu o pilulă.
Cred că cu asta am putut concluziona. Pentru că, exact cum a zis, nu poți trata toate acestea copilul ăla. Sau cu ordonanță. Sau cu ordonanță. Natura, studiul naturii ne arată că există soluții, dar ele trebuie identificate, cercetate cu foarte mult respect. Iar noi distrugem natura. Și ne autodistrugem, evident. Vă mulțumesc mult încă o dată. Doamne ajută! Doamne ajută! Să ne revedem poate și după ce va trece proiectul legislativ, să comentăm așa cum a fost aprobat. Mulțumesc! Bine, cu plăcere!